Am văzut cum prin intermediul propriilor putem crea componente cu adevărat dinamice. Adică ne declarăm o singură dată UI-ul și putem pasa componentei respective datele dinamice din afară și proiectul se ocupă de toată partea asta de randare. Da? Deci vedem aici toate datele cu care operează acest task card, datele dinamice, vin din afară prin intermediul propurilor, respectiv în locul utilizării noi doar ne-am declarat proprietățile și cum legăm datele între ele, respectiv fiecare task card de aici, fiecare utilizare de-a lui a fost legată cu un obiect din acest array data care simulează datele venite din afară. Cum v-am mai zis, pe viitor o să conectăm și un API și o să facem totul să fie cu adevărat dinamice, datele o să vină cumva de pe un server. Momentan nu ne focusăm pe partea asta. Vedem că datele au venit din acest array data și au fost afișate dinamic, da? Deci asta este magia propriilor și pe măsură ce avansăm o să ne mai jucăm cu ele și o să vă obișnuiți cu acest concept, care este foarte și foarte important. Dar haideți să trecem un pic la componenta asta și să mai vedem ce putem modifica aici sau să analizăm ce chestii nu sunt cu adevărat în regulă după conceptele React-ului. În primul rând, o să identific două elemente din acest card. Acest badge to do și acest bloc care afișează data până când trebuie să fie gata task-ul. Aceste două bucăți, de fapt, ar trebui să fie niște componente separate, da? Și ca să vă arăt acest lucru și de ce se întâmplă, o să merg pe designul final al proiectului nostru și vedem că aceste badge-uri, de fapt, au diferite culori, dar le-am definite și aici în design, pending, in progress, review, așa mai departe. Momentan nu ne focusăm pe partea asta de culori, o să ajungem la modulul respectiv și o să vă arăt cum se face acest lucru. Momentan vreau să extrag practic acest badge într-o componentă separată și pentru moment ce ne interesează pe noi este că diferă textul din interiorul lor, da? Deci asta ar fi motivul pentru care aș vrea să extrag eu badge într-o componentă separată și să nu fie lipită strict de funcționalitatea cardului. Același lucru aș vrea să-l aplic și pentru acel due date pentru acel bloc care ne afișează data. Da? Vedem aici că avem o componentă care aveam data creierii și data până când expiră task-ul. Respectiv, chestia asta ar fi utilă pe viitor și n-ar avea sens să o legăm strict de cardul nostru la care lucrăm acum. Așa că o să merg către codul meu de aici și o să identificăm aceste două elemente. Da, mă refer la acest bloc, la acest div, due date și la acest element badge. Respectiv, să trecem la treabă și să mutăm blocurile respective într-o componentă separată. Mi-am creat un folder badge în folderul components și în interiorul acestui badge o să-mi creez câte un fișier badge.js și respectiv badge.css. Prima dată o să merg aici în partea asta de JS, o să-mi declar o funcție numită badge, așa, cu literă mare, pentru că componentele ar trebui să aibă literă mare și o să dau un return aici. Ca să-mi fie mai simplu să lucrez, să fac această trecere de la o componentă la alta, o să-mi deschid în panoul din dreapta task card-ul meu, respectiv o să pot copia acest bloc de aici, direct în componenta mea badge, respectiv tot ce mai am nevoie să fac e să fac legătura cu acest class name, respectiv în CSS-ul meu, o să-mi deschid în panoul din dreapta, o să merg în fișierul meu de CSS pentru task card-ul meu și o să găsesc locul unde mi-am definit style-urile pentru badge. Da, le-am găsit, asta ține de badge, o să tai chestia asta din styling-ul pentru componentă și o să mi-l bag aici în fișierul meu badge.css. Respectiv, ce mai rămâne să fac este să import acest badge
CSS în componenta mea Page. Iar în componenta mea Page, deci să nu uit, în primul rând să o export. Da. Export default și numele funcției care vreau să o export Page-ul, respectiv în interiorul la task card-ul meu, eu pot să import deja această componentă nou creată, o să-i zic import acest task page, da? Deci acest page from și o să-i dau calea către fișierul respectiv. Ok. O să fie următorul lucru. Așa, o clipă. Import page from. Noi ne aflăm acum în folderul de task card, respectiv, dacă vreau să ies în afară, hai să ne uităm un pic. Cum v-am mai zis, punct slash-ul se referă la nivelul curent. Da? Dar dacă ne uităm, noi acum ne aflăm în task card.js și ar trebui de fapt să ieșim din folderul task card, deci să ajungem la nivelul de componenți ca să putem intra în Page. Respectiv, ce ar trebui să fac eu aici? Să adaug două puncte slash, asta cumva mă întoarce cu un nivel în spate, mă ridică în ierarhia asta de arbori, respectiv acum vedeți că și vsul codul îmi sugerează că vede folderul Page și ce trebuie să import aici este acel page.js. Respectiv, aici, în locul unde am șters eu page-ul meu, pot să-i adaug page-ul respectiv. Da? Dar să vedem totuși că aici el se așteaptă la un prop numit status, respectiv eu pot să-i pasez statusul meu din interiorul aceluiași obiect props la care vine în mod normal statusul. Props.status. O să-i dăm un save și ne ducem aici și vedem că momentan avem o eroare. Îmi zice că props nu este definit și într-adevăr props nu este definit, trebuie să-i specific props-urile și în argumentul funcției aici ca să fie vizibil. Și acum vedem că cardurile mele de task-uri funcționează la fel ca înainte, atât că am reușit să scot blocul ăsta de cod într-o componentă separată numită Page. Ok. Acest badge a fost scos separat, dar haideți un pic să vedem cum mai exact s-a întâmplat acest lucru, dar care este magia aia din spate care s-a întâmplat și mi-a permis mie să implementez chestia asta. Ok, dacă ar fi să ne gândim așa, noi avem, așa, o să desenez cu mare aici, avem .js-ul care conține fișierul data, da? Unde în interiorul lui noi avem datele din card. Da? Prin intermediul propurilor, aceste date au fost pasate către un card. Da? Deci aceste date au reușit să fie pasate către un card prin intermediul propurilor. Da? Numai că o să desenez invers, da? Deci acest data cumva prin intermediul propurilor am pasat datele în interiorul unui card. Și la rândul său, din interiorul cardului, eu am pasat prin intermediul gen propurilor acel status către acest page. Da? Deci cumva datele se află la noi în app.js, eu prin intermediul propriilor le pasez la card și din card din același prop pasez datele mai departe către to-do. Cumva am ajuns la mai multe nivele de ierarhie, o să și evidențiez chestia asta aici să vedeți că noi ne aflăm, lucrăm pe mai multe nivele. Și asta este partea tot interesantă a React-ului, cum putem noi în adâncime să pasăm la orice nivel datele. Pe React absolut deloc nu-l interesează, principalul trebuie să facem legăturile bune, da? Și respectiv statusul din o poziție din array-ul data a fost pasat aici, cu prop.status l-am pasat drept prop status la to-do și așa mai departe, da? Și putem vedea acest lucru exact aici. Deci în app.js i-am pasat fieldul ăsta de status la componenta task card, în componenta task card
fieldul ăla de status, evident că se află pe poziția props.status și în interiorul badge-ului, prin intermediul al propurilor care corespund componentei de badge, eu am reușit să afișez statusul respectiv.